rob în slujbă la stăpân m-am născut și rob rămân. Și-am ieșit ca dintr-o oală, puținel și în pielea goală. Era iarnă grea și noapte. Mama n-avea pic de lapte și pe o cârpă ceva dulce îmi punea ca să mă culce. Eram slab, pielea pe oasă, iar mama bolnăvicioasă n-avea modru să mă ție și-am crescut în sărăcie. De tată n-am avut parte dinainte de a mă naște, deci pe când eu mă nășteam eram rob, slugă și orfan. Piept de mamă n-am avut, pe brață n-am fost crescut, de mână n-am fost purtat, nimeni nu m-a sărutat. Dragă nimeni nu mi-a spus, dar în spate toți mi-au pus. Haine noi n-am îmbrăcat, nimeni nu m-a mângâiat. Dacă din robi m-am născut, râsul nu l-am cunoscut. Prieten, nu aveam pe nimeni, toți se fărtuiau de mine. M-au scuipat și m-au împins, mă chinuiau din adins. N-aveam nicio apărare, ca rob n-aveam valoare. Și fiindcă rob m-am născut, niciun nume n-am avut. Domnii-mi ziceau tu și mă, taci, ascultă, du-te, fă. Nicăieri nu aveam loc, mai rău ca un dobitoc, mai urât ca un lepros, de peste tot eram scos. Mama slabă ca un cui, unde-i mamă, mamă nu-i, că de atâta supărare sărmana murea în picioare. Am crescut ca vai de mine, nu știam ce e la bine, ce înseamnă să fii sătul, ce însemna să dormi destul. Cum e când te culci în pat, când ești în vis sărutat de mama ce te iubește, te acoperă, te învelește. Nu aveam masă, nici casă, doar o mamă ofticoasă, ce știam, draga de ea, că în curând mă va lăsa. Cu plâns mă spălam pe față, el mi-a fost hrana în viață. Cu plânsul m-am adăpat și de plâns n-am mai scăpat. Trăiam mai rău ca un câine. Câinele sătul de pâine doarme cu stăpâni în casă și mănâncă cu ei la masă. Iar eu sătul de bătaie mă culcam flămând la paie, cu capul pe bolovan și aveam numai 9 ani. Chinuit fără de seamă, rămas de tată și mamă, aveam semne la urechi, semne că sunt rob pe veci. Și ne obligau stăpânii să ne mâncăm precum câinii, iar ei pariau pe noi care va cădea din doi. Și rob cu rob se lupta, până unul din doi murea, că de păcat nu știa, pe Domnul nu-l cunoștea. Ei ne erau Dumnezei, iar noi eram pentru ei, pentru firea lor de fiară, roboți de cărat povară. Animale fără glas, legați cu belciuge în nas, bătuți, vânduți sau uciși, sau în temnițe închiși. Deci nepomenit de greu, huiduiți, loviți mereu, lipsiți de orice speranță, eram dezgustați de viață. Îmi amintesc cum odată am luat dintr-o găleată 2 cojuțe de pită pentru mărhai rânduită, ca să le aduc mamei mele ce bolea în chinuri grele, cu zilele numărate, fiind lipsită de bucate. Deci știam că e flămândă, însă ea cu vocea-i blândă mi-a zis, ia-le tu, copile, că am mâncat de 2 zile. O, nu, măicuța mea dragă, mănâncă că ești beteagă. Dar sărmana mi-a zis, nu, copilul meu, ia-le tu. Și astfel 2 coși de pită stau pe o pătură cârpită, niciunul nu le-a mâncat, că le-am lăsat celuilalt. Dar nu știu cum s-a întâmplat că stăpânii au aflat și m-au pus pentru vânzare, iar pe mama la închisoare. Cerule, cum de nu caz? Cum nu vezi al nos necaz? Sau nu-i nimeni să răzbune nedreptățile din lume? 10 ani aveam atunci,
și ca vita în genunchi, trăgeam la-l vieții car încărcat cu vai și amar. Și m-a suprea tiranii, și dorul tatii și-al mamii așa greu m-a apăsa, de nu mai puteam sufla. Ce fericiți sunt copiii cu părinți, cât sunt ei de ajutați, de îngrijiți și mângâiați. Că nu-i valoare în lume lângă părinți o pot spune, nu-i aur, nici argint nu-i lângă părinți să le pui. Soarele, cât e de soare, căldură ca tata n-are, cât e el de luminos, nu-i ca mama de frumos. Geaba-i soare, geaba-i lună, dacă nu-i tată și mumă. Ori și ce, oricât ai da, părinți nu poți cumpăra. Eu orfan între orfani, la doar 11 ani n-am părinți. Sunt singur cuc și n-am unde să mă duc. De aceea zic tuturor că aș vrea un ocrotitor. Oameni cu suflet și bani, ajutați-i pe orfani.